Sărbarea pastorală sălăjană de la Măgura Priei, aflată la cea de-a 50-a ediție, s-a desfășurat în acest weekend sub semnul reîntregirii familiilor și a locuitorilor comunei Cizer și nu numai, de aprofundarea relațiilor existente sau de înfiripare a altora noi. Pe scenă au evoluat renumiți cântăreți ai folclorului românesc și dansatori de muzică populară. Astăzi, fiind o ediție specială, așa cum spuneam, a 50-a ediție, am încercat să aduc o parte dintre prietenii mei de vază, ca să zic așa cum spun în general bălățenii, spune și unii ardeleni acum, printre ei Marius Ciprian Pop, Văru Sândel, Angela Rusă, care tocmai cântă, Lele Crăciunescu, Felician Nicola și Suzana Toader, Ileana Domuța Mastan, prieteni dragi și alți artiști. Este o manifestare veche, cu tradiție și știu că întotdeauna, ultimii 20 și ceva de ani, am pus atât de mult suflet și am adus artiști dragi lor, în primul rând, și mă bucur să fie pentru că au un moment de relaxare, aici se poate și cânta, se poate și dansa, se poate și bea o bere, se poate mânca un mic, un caș și așa mai departe, multe alte frumoase. Măsurișul oilor a devenit pentru locuitorii satului Pria, în decurs de o jumătate de veac, o sărbătoare precum Paștele și Crăciunul. Îmbrăcați în haine de sărbătoare, cu mic cu mare au participat la vestita sărbare câmpenească. Oamenii au consumat bunătăți tradiționale și au avut chiar prilejul de a gusta caș de oaie. Unii dintre cei prezenți au și dansat.